Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza pentru voi. Înainte să trecem la treabă, bineînțeles că vreau să îi felicit pe lei născuți în luna august. La mulți ani, dragii mei, să dea Domnul să vă aducă tot ce vă doriți. Și mama mea e născută tot în august, așadar, la mulți ani, mama, dacă mă vezi. Începem. Energia ta, nebunul, wow, leul este pus pe rele, leul are o energie de nou început sau cel puțin vibrează într-o energie nouă, o energie fără bagaj, cumva. Foarte tare, îmi place ce văd. Hai să vedem. Poate fi pentru unii dintre voi o energie de chef de viață, de o nouă șansă, o nouă aventură, da? Luați viața ca pe o nouă aventură, ca și cum, hai viață că eu pot cu tine, să vedem ce-mi dai, da? Aici eu sunt deschis la orice, da? Foarte tare, simt mesaje interesante pentru voi. Hai să vedem situația. Pajul de monede, ok, hai să vedem cu ce vine întâi și apoi concretăm. Marea preoteasă, interesant. Și regina de monede. Avem personaje aici. Situația în luna august pentru voi poate fi una poate fi vorba despre o realitate pe care o veți integra, îmi vine să spun, în interiorul vostru. Ce vreau să spun cu realitate? Avem un paj de monede și avem regina de monede, ca și cu mama și copilul aici. Realitatea poate însemna ce am palpabil în viața mea. Să încep să conștientizez și să integrez, să învăț. Să învăț, îmi vine să spun, să mă bucur, da, pentru că sunt pregătit pentru o nouă etapă în viața mea, să mă învăț să mă bucur de ceea ce am în viața mea, palpabil, cu adevărat, da? E prezent, de-aia am simțit aici mama și copilul. Poate unele dintre voi sunteți doar voi și copilul și e ca și cum puneți focusul vostru, va fi în totalitate, pe acest nucleu între tine și copilul tău. Un nucleu, aș spune, spiritual, o legătură spirituală pe care unele dintre voi, femeile, le aveți, nu neapărat să fiți doar femei, pot fi și bărbații implicați aici, aici vorbim despre energii, nu despre sexe, însă aș spune că în special vorbim despre femeile singure, femeile care își cresc copilul singur, mă refer, da? Sau femeile care au, într-adevăr, aici o legătură foarte specială cu copilul lor. Pentru alții dintre voi, luna august poate fi o lună decisivă de a începe ceva nou. Ceva nou referitor la ce? Aș spune că un drum spiritual, realist, adică, nu știu, nu neapărat te apuci de cursuri, da? De dezvoltare personală sau cine știe ce cursuri de-astea înalte de spiritualitate, nu neapărat, însă poate fi vorba despre un nou drum, dar un drum care se concretizează. Vei introduce spiritualitatea în viața ta, însă într-un mod foarte sănătos și într-un mod foarte realist. Da. Foarte tare.
Pentru alții dintre voi, dacă aveți ceva de comunicat copilului sau unei persoane din viața voastră, nu contează, a unei persoane cu care voi știți că puteți să construiți ceva, faceți-o. Lăsați-vă ghidați de intuiția voastră, pentru că vă vor ieși cuvintele așa cum trebuie să iasă, ca să iasă ceva de acolo. Da? Interesante mesaje. În mintea ta, cavaler de spade. Cavalerul de spade ne poate spune foarte multe lucruri, de fapt ca oricare altă carte, însă hai să scoatem întâi cărțile și apoi au ieșit 3 cărți. Le luăm. 10 de bâte, roata norocului și 2 de bâte. Din punct de vedere mental te văd preocupat, te văd stresat, te văd încărcat, te văd cu energii, hai să spunem, nu dubioase, ci de dubii. Energii când cald, când rece, când e ca și cum când te enervezi pe mintea ta, da? Te enervezi pe propria ta minte. Ai momente în care mintea ta îți spune, e foarte complicată situația, nu o să poți să găsești calea, nu o să poți să vezi cu claritate ce planuri poți să faci pe viitor, câteodată ești mai centrat doar pe ieșirea dintr-un fel de haos mental pe care îl suporți sau îl ai. Ai momente când ești de acord cu tine, ai momente când nu ești de acord cu tine, ai momente când ești furios pe tine, ai momente când ți se pare că viața e prea complicată, ai momente când ți se pare că totul e pe umerii tăi, da? Toată greutatea e pe umerii tăi, ai momente când te simți detașat și zici o să pot, o să fac, o să dreg. Luna august va fi o lună de suișuri și coborâșuri, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi din punct de vedere mental. Veți fi într-o roată interminabilă de gânduri, când negative, când pozitive, când stări emoționale de nu mai pot, trebuie să fac ceva, foarte, foarte mult învârteală într-un cerc. Hai să-l numim, cum am zis mai devreme, dubios, într-un cerc dubios de gânduri sau într-un cerc de gânduri dubioase. Incoerență, îmi vine să spun. Și aici e ca și cum vi se cere la nivel mental să încercați să vă rezolvați aceste incoerențe. Să încercați să pur și simplu să priviți prezentul. Vedeți palpabilul ăsta despre care vorbeam la început în viața voastră. Centrați-vă doar pe palpabil și intuitiv vei ști cum să îți potolești și gândurile, îmi vine să zic. Da? Înțeleg că ești pregătit pentru o nouă cale, înțeleg că ești, sau cel puțin asta se vede, ești pregătit să o iei de la capăt, ești pregătit de ceva nou, de o nouă aventură, da? Însă, problema se produce în mintea ta. Până nu faci liniște, până nu devii coerent, până nu discerni ce se întâmplă, până nu vezi și te centrezi cu adevărat pe realitate, pe ce ai în momentul ăsta, probabil că nu vei putea să faci planuri prea mari de viitor. Wow! În subconștient, 5 de spade, și în subconștientul tău se dă o mare bătălie, și în conștient și în subconștient. Și totuși sufletul tău știe ce să aleagă. Sufletul tău știe care este realitatea. Ascultă-ți sufletul mai mult decât mintea, vine să spun. 10 de spade a sărit. Și 7 de spade a sărit.
Dragii mei, în subconștientul vostru s-a instalat un autosabotaj imens. Nu știu cu ce te-ai luptat în ultima perioadă, dar ai pierdut bătălia. Pentru că te-ai autosabotat. Avem figura unei trădări. Ori tu te-ai luptat cu o trădare și acolo, din momentul ăla s-a instalat în tine, nu, în subconștient. Subconștientul este foarte periculos în momentul în care nu conștientizăm ce am pus în el, ce s-a adunat în el. Și în subconștientul tău s-a adunat această idee a trădării și a trădătorului. Când se instalează ceva în subconștientul nostru, se formează o credință. Când se formează o credință în creierul nostru, în mintea noastră, în subconștient, numește-l cum vrei tu, și mai ales acea credință este: toată lumea e trădătoare, toată lumea e mincinoasă, toată lumea îți vrea răul, toată lumea bla bla bla, puncte, puncte, s-a format credința și intri automat în luptă cu orice rezonează cu tot ceea ce s-a instalat în subconștientul tău. Cred că se înțelege ce vreau să zic. Cum vedem la nivel conștient că ești pe energie și din punct de vedere conștient, adică, da, cognitiv, tu funcționezi sau gândești așa, într-un soi de haos, furie, stres, nu mai pot, nu știu, nervi, agitație și așa mai departe, și asta te împiedică să devii ambițios, te împiedică să începi noua viață cu care se presupune că ești pregătit, da? Se presupune că ești pregătit să o începi. Te împiedică să fii ambițios, te împiedică să privești cu adevărat. Îmi vine să spun că te împiedică să fii recunoscător pentru ceea ce ai în prezent. Atenție, nu știu de ce mi iese mesajul așa. Și aici vorbim despre intrarea, de-aia vorbim despre autosabotaj inconștient, pentru că intri în luptă cu tot ceea ce vine din exteriorul tău, tu o iei ca și cum, știam eu, și ăsta e un trădător, și ăsta e nu știu cum, și ăsta e mincinos, și ăsta... Deci intri în cercul ăsta vicios, în care repeți un anume tipar de gândire și de comportament. La Zodia Leului, când am făcut etalarea bonus din luna iulie, mie mi s-a părut extraordinară acea etalare. A fost o etalare foarte psihologică și particulară sau privată, dacă vreți, cu extrem de multe sfaturi către leii care aveau nevoie să-și deschidă un pic așa viziunea, îmi vine să spun. Și s-a trezit o cucoană, că nu știu cum să spun altfel, care a zis: nu știu ce aveți cu Zodia Leului. Și eu n-am zis nimic particular, așa ca și cum să fac lei tâmpiți sau ce știu eu, ce altceva. Când credințele noastre sunt limitate la toată lumea minte, toată lumea are ceva cu mine, toată lumea vrea să mă trădeze, toată lumea vrea să-mi facă rău, toată lumea vrea puncte, intri și ataci, da? Avem atac și la nivel conștient și la nivel subconștient. Intri în luptă direct. Așadar, nu am blocat acea persoană, i-am răspuns la mesaj, da? Ești liberă să mă mai cauți în mesaje dacă vrei, dar ai grijă întâi ce ai în subconștientul tău când arunci cu piatra, da? Așadar, revenim. Ce s-a instalat
în subconștientul unora dintre voi, pentru că nu are cum să rezoneze cu toți leii care văd acest canal, ce s-a instalat în subconștientul tău, ce ai în realitatea ta palpabil și tu nu apreciezi, nu valorezi. Monedele înseamnă valoare, da? Valorare. Și ce se întâmplă în capul tău din punct de vedere conștient, adică tu știi că se întâmplă în capul tău. Aici e în subconștient, poate tu nu știi că s-a instalat sau nu ești conștient, da? Însă ar trebui să încerci să contactezi cu ce s-a implementat acolo în tine. Hai să vedem, în trecut, 6 de spade, foarte multe spade aici la voi. 6 de spade este cartea renunțării, a plecării, 9 de spade, continuăm cu spadele la voi și 5 de spade din nou. Mie vine să spun, avem 5 de spade, 6 de spade aici și 9 de spade. Mie vine să spun că unii dintre voi ați intrat într-o luptă sau ați fost într-o luptă continuă care n-a dus nicăieri, încă sunteți agitați, încă nu sunteți liniștiți, vedem că nu sunteți, da? Vedem ce s-a instalat în capul vostru. Avem 5, 6, 7, 9 și 10 de spade în această etalare deocamdată și n-am terminat etalarea, da? Ce s-a întâmplat în trecutul tău, ce lupte ai dus cu tine, cu ceilalți, nu contează cu cine, care te-au făcut într-un fel sau altul să gândești într-un mod exagerat de negativ. 9 de spade este cartea coșmarului, însă este cartea coșmarului provocat de noi înșine. Nu zice nimeni aici, avem, la fel cum zic în cursul de tarot pe care îl găsiți pe acest canal, 9 de spade este cartea celui care, bineînțeles, trece printr-o situație urâtă, nu contestă nimeni durerea acestei persoane. Avem 3 spade la nivelul corpului, de la spate până la cap, da? 3 spade, 1, 2, 3, înfipte aici în persoana asta. 3 de spade înseamnă o suferință. Într-adevăr, există o suferință care te macină, care te-a durut foarte tare, nu știu, poate fi vorba despre această trădare despre care vorbeam, da? Însă restul de spade sunt deasupra capului acestei persoane. Ce vrea să spun asta? Că restul sunt exagerări, restul sunt invenția minții tale, care te face să exagerezi povestea, te face să exagerezi durerea și te menține constant și constant în acel coșmar și ajungi să faci din țânțar armăsar. Asta este finalul acestei cărți. Da? Faci de o grămadă de timp din țânțar armăsar. În loc să cauți liniște, 6 de spade, cartea celui care pleacă din haos să-și găsească liniștea sau să se liniștească. Da? În loc să-ți cauți liniștea în ultima perioadă, ai stat în aceeași luptă constantă cu tine, cu cei din jur, nu contează, și ai făcut o exagerare, mamă, dracu, nu mai era negru, era tăciune, nici nu se vedea. Da? Privește realitatea și fii recunoscător pentru ceea ce ai. Nu văd recunoștința aici. Luna august este pentru a deschide ochii și a simți și a învăța să fii recunoscător pentru ceea ce ți s-a oferit, pentru ceea ce ai în momentul de față. Lasă mintea de multe ori ne minte, mintea ne duce pe niște coclauri unde ne face să exagerăm, să vedem totul un dezastru și să ignorăm în totalitate ceea ce avem în viața noastră. Așadar, dragii mei lei, cei care vă regăsiți în această etalare, aveți o energie foarte bună, cu foarte mult potențial, însă mintea voastră vă controlează. În viitor, următoarele 3 luni de zile, 10 de bâte pe care îl vedem aici în mintea ta. Hai să vedem. 10 de bâte pe parte pozitivă este terminarea acelei agonii pe care ai tot
o tot rumegi, da? Hai să vedem. 10-le, numărul 10 în tarot, reprezintă un final. 6 de cupe. Și lumea, finalul finalurilor. Dragii mei, eu aș spune că leilor li se dă oportunitatea de acum în 3 luni de zile, din august până în octombrie, să finalizeze odată, să facă pace cu ceva din trecutul lor. Ceva pe care l-a tot târât, da, leul l-a tot târât această poveste, această situație, această persoană, nu contează, a tot târât povestea asta, care l-a dat peste cap în toate felurile, care încă îl va da peste cap, însă e decizie proprie. Fiecare dintre noi avem liberul arbitru să alegem dacă vrem să ne mai lăsăm mintea să ne ducă pe cuclaur, dacă vrem să ieșim din roată, dacă vrem să ieșim din... să închidem o dată, să facem acea pace cu trecutul despre care am vorbit. Deci doar în mâinile noastre stă să decidem dacă vrem să ne descărcăm, dacă vrem să terminăm, dacă vrem să începem această nouă etapă, această nouă viață. Tu hotărăști, energia e disponibilă pentru tine. Eu nu pot spune mai mult de atât. Ai timp, 3 luni, să închizi un ciclu care ajunge, ca și cum ți ajunge, nu vezi că te-ai cocoșat. 10 de spade, cartea cocoșatului, da? Celui care duce până cade în genunchi. Ceea ce cărăm este ceea ce vrem să cărăm. Să rămână clar. 10 de băte ne arată ce vrem să cărăm după noi. Omul ăsta nu e obligat să care 10 băte deodată. Nu e obligat. Alege să le care. Da? Hai să încercăm să ne calmăm, să se schimbe energia. Hai să vedem provocarea. 6 de monede. 6 de monede, cartea echilibrului. Însă, până să ajungem la echilibru în 6 de monede, trebuie să vedem, hai să spunem așa, trebuie să cântărim, pentru că de-aia ăsta are aici o balanță în mână, da? Unde e balanța, că nu o văd, am chiorut. Aici. Uite balanța aici. Cântărește, da? Ești provocat să cântărești. Pro și contra. Cât te ajută, da? Cât de mult te ajută să te cocoșezi, cât de mult te ajută să cari după tine ce cari de cine știe câtă vreme. Cât de mult te ajută să stai în această stare de... să-ți crezi mintea care zice toată lumea e trădătoare, mincinoasă, bla bla bla, ce am zis până acum. Ești provocat să cântărești. Ești provocat să fii corect. Când cântărim, trebuie să fie balanța echilibrată. Ce e corect și ce nu e corect și din partea ta și din partea celorlalți există aici. Cumva este 6 de monede, să nu uităm că întruchipează și energia reciprocității. Îmi vin multe în cap. Nu vreau să intru foarte profund, pentru că după aia iar se mai trezește vreun iluminat, vreo iluminată să îmi trimită mesaje interesante, dar oricum o să le blochez, că nu mai stau la discuție cu persoane de-astea care nu știu să se comporte educat. Când vorbim de reciprocitate, vorbim despre situația asta pe care o vedem când că ți se spune: privește-ți prezentul, fii recunoscător pentru ceea ce ai, învață de la cei pe care îi ai în viața ta, persoane cu capul pe umeri, persoane, nu știu, care fac ceva cu adevărat pentru ei, învață de la ei, da? Învață, marea preoteasă învățare, are cartea în mână. Privește
ce ai, apreciază ce ai, cum am zis la început, pe un taler al balanței și evaluează după aia ce se întâmplă în mintea ta conștientă și ce se întâmplă în mintea ta subconștientă în legătură cu ceea ce tu ai de fapt real în viața ta. Aici putem să vorbim despre celălalt taler al balanței, este plin de aceste energii, uite câte sunt. Și talerul real, să zicem, celălalt taler este realitatea pe care tot trăiești și este una extrem de, dacă vrei, abundentă. Nu-ți lipsește nimic. Da? Ai persoane înțelepte lângă tine. Ai copii frumoși și buni. Pentru unii dintre voi. Și tu nu apreciezi și uite câta greutate ai pe partea asta a balanței. Este sau nu corect? Este sau nu există sau nu reciprocitate între ceea ce tu ai și ceea ce tu dai? Da? Între ceea ce tu primești în prezentul tău și ceea ce tu oferi? Există sau nu? Proba pentru tine, provocarea pentru tine este să pui în balanță mintea ta și prezentul tău, ca să găsești odată calea. Wow! Bun, nici nu vreau să mă gândesc la comentariile acestui material. În fine. Hai să vedem ce vrea să iasă aici pe lângă șasele ăsta de monede. Să vedem la ce se referă această reciprocitate. Negociere poate să fie 6 de monede, poate fi cartea celui care, după cum am spus, face nu știu, ești provocat să te deschizi la negociere. De ce nu? Ia uite, 4 de monede, auzi, de bâte. Și soarele. Ești provocat să aduci din nou armonia în viața ta, fericirea, eliberarea, vindecarea, da? Frumusețea, bucuria, tot ce vrei tu, bună, cum se zice, bunăstarea. Ești provocat să ajungi acolo, dar înainte cântărește și vezi ce te împiedică. Eu ce văd e că doar mintea ta te împiedică. Doar exagerarea minții tale te împiedică să ajungi să-ți echilibrezi în sfârșit, să ajungi la echilibru de fapt, la echilibru, la fericire, la armonie, la bunăstare, la tot ce vrei tu, la împlinire. Tu alegi. Atenție că nebunul poate fi, așa cum îi spune numele, o energie de tururu, da? O iau pe cărări, îmi iau bocceluța și am plecat, nu mă mai uit înapoi, nu mă mai interesează nimeni nimic. Atenție, unii dintre voi puteți avea această energie în luna august. Știu, am început aici materialul cu la mulți ani, dragi lei, bineînțeles, la mulți ani, eu vă iubesc lumea, nu doar leii, iubesc pe toată lumea, însă cei care aveți aici zvâcul de a zice, nu mă mai uit înapoi, uite-te la ce ai în viața ta. Potolește-ți mintea, vine să zic. Surpriza, 8 de cupe. Da. Azi de spade, îmi place ce iese, îmi place tare. Ok, am mai sărit. Rege de bâte. Pentru unii dintre voi surpriza poate fi din partea unei alte persoane. Aici am un rege de bâte. Poate, pardon, erau așa așezate. Așa au ieșit de fapt.
Surpriza poate fi din partea unei persoane, nu contează, nu neapărat trebuie să fie bărbat, da? Poate să fie și femeie. O persoană care nu neapărat să plece din viața ta, dar poate să-ți spună că există posibilitatea să plece. Există posibilitatea să pierzi pe cineva din viața ta și tu, ca și cum, nu te aștepți. Poate fi din cauza că nu ești recunoscător pentru ceea ce ai, poate ceea ce îți oferă persoana asta, pentru că aici vedem că îți oferă lucruri palpabile, da? Poate nu neapărat lucruri mari, așa cum, nu știu, cum ți-ai dorit tu, poate oferă câte puțin, nu știu, și tu poate vrei mai mult și aici, da? Însă această persoană demonstrează ceva. Și aici, într-un fel sau altul, dacă tu ești în această stare mentală autosabotantă, pentru că vreau să rămână cuvântul ăsta implementat, autosabotare, mă autosabotez. Dacă tu nu apreciezi nimic din ceea ce face această persoană și mintea ta nu face decât să te ducă în alte părți în care să zici nu, că e mincinos, rădător, bla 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 bla, această persoană se va sătura până la urmă. Dacă tu nu intri aici în starea asta în care, în primul rând, să închei odată povestea din capul tău, din trecut, da? Și nu cântărești și nu începi să fii sincer cu tine și nu te deschizi la negociere și nu cauți, da? Nu cauți să vezi că de fapt în mâinile tale stă să îți faci mintea să tacă ca să ajungi la fericire din nou. Persoana asta, surpriză, surpriză, ce să vezi, o să se sature de tine și o să zică mă duc, nu mai pot. M-am plictisit de aceeași moară stricată toată ziua același lucru. Persoana asta o să prindă tupeu. Avem o persoană în care focul o să se aprindă și o să verse din ea această persoană tot adevărul lui, tot adevărul ei, da? Și surpriză, e posibil să zică nu plec mâine, nu plec poimâine, însă dacă se ține așa eu plec. Într-o zi voi pleca. Poate să fie această. Da. Insist, nu vorbim de un partener de viață, nu vorbim de un cine știe ce, putem să vorbim de un prieten, putem să vorbim despre oricine. Oricine cu care tu ai capsa pus aici. Despre care tu ți-ai format o părere. Da? Că e un trădător. E ca și cum persoana asta îți va spune verde în față anumite lucruri și va ieși din viața ta. Sau îți va spune tu alegi, dacă o mai ții langa, eu plec. Într-o zi o să plec. Poate fi și invers, să fii tu cel care alegi să pleci, să părăsești această situație, persoană, da, poate fi. Poate fi. Pentru că optul de cupe este și cartea celui care nu se simte satisfăcut în respectiva situație, relație. Însă dacă tu nu treci de această provocare și intri direct în această energie de gata, plec că m-am plictisit aici, nu mai e de mine și așa mai departe, instinctiv sau, hai să spunem așa, poate fi și într-un soi de egoism, mă duc în văd de viața mea, eu dețin adevărul, poate fi și asta, da? Și nu lupți ca un adevărat leu să scoți din tine cântarul și să fii sincer.
și să evaluezi ce poveste spune mintea ta și care e de fapt realitatea, e posibil ca această decizie de plecare să fie una greșită pentru tine. Hai să vedem concluzia. Regina de spade. Hai să vedem cu ce vine. Regina de spade ca persoană e femeia divorțată, așa că, na, ce să zic. 7 de monede și caleașca. Concluzia este Regina de spade este o energie care, pe lângă faptul că ce-am zis că e femeia divorțată, dacă tu iei decizia să pleci fără să cântărești și să pui în balanță, da? Pro și contra, poate fi adevărul tău, poate fi decizia ta bună sau rea, e a ta. Bineînțeles că trebuie să ne asumăm deciziile, da? Însă, Regina de spade este foarte corectă. Regina de spade întruchipează corectitudinea mentală. În mintea ta ai un cavaler de spade. Cavalerul de spade e furios, are limba ascuțită sau e furia noastră din interiorul nostru, da? Ce acumulăm, pentru că aici avem o acumulare. Ce acumulezi sau ce ai acumulat luni de zile, ani de zile, tu știi, aici poate fi izbucnire, da? Doamne, mi se pune pata și încep să trântesc, să buvnesc, să iau pe toată lumea la înjurături. Și regina de spade corectă. În mintea ta tu ai cavalerul de spade. Cavalerul e mai mic ca regina, da? Concluzia este fi corect. La ce obiectiv vrei tu să ajungi? Sau mă rog, unde vrei să ajungi? Ce rezultate vrei să culegi? Pentru că rezultatele, aici avem cartea, cum se zice, dacă nu mi iese acum, hai să o numim a recoltei, da? Vei culege ceea ce tu ai semănat. Ăsta a semănat aici un boschete de ceva, nu contează, a dat fructe. Aici stă și așteaptă, că de-aia e cartea așteptării, analizează, se uită și vede cum e fructul, s-a maturizat, s-a copt, nu s-a copt, să poată să culeagă roadele, da? E o carte de culegere a roadelor. Însă, ce roade va culege persoana asta? Va culege ceea ce a semănat. A semănat cartofi, va culege cartofi. Va semănat, nu știu, ghimpi, va culege ghimpi, să rămână clar, da? Concluzia este sinceritatea. Unde vrei să ajungi cu această atitudine? Atitudine mentală, agitată, stresată, de încărcătură, de nervi, de autosabotare inconștientă sau de ceea ce tu ți-ai implementat în subconștient, pentru că vii de mult din energii de genul ăsta, vii de foarte mult timp în această stare. Unde vrei să ajungi, ți se spune. Fii sincer cu tine. Dacă tu vrei să culegi roade, acțiunea tu trebuie să o faci. Ce fel de roade vrei să culegi, tu știi. Ok? Când plantăm probleme, vom culege probleme. Când plantăm, nu știu ce să zic, voi știți, dragii mei, ce se întâmplă în viața voastră, da? Când plantăm gânduri negative, culegem negativ în viața noastră, ca să facem așa un pic mai psihologică această concluzie. N-ai cum să iei o decizie nebună, impulsivă, de plecare,
Până când tu nu evaluezi ce ai în viața ta. Da? Până nu ești recunoscător pentru ceea ce ai în viața ta. Eu nu văd să ai o viață grea, atenție. Nu văd. Nici de cum. Pași de monede, Marea Preoteasă și Regina de Monede? Ce e rău aici? Spune-mi tu, ce e rău în viața ta? Mintea ta, conștientă și subconștientă, are o mare problemă cu realitatea, dar realitatea e asta. Da? Tu poți să-mi zici ce vrei. Așadar, sinceritate față de tine, nu față de mine. Doamne ferește, nu am nevoie să-mi spui nimic despre viața ta. Tu cu tine, fii sincer. Și vezi, analizează ce ai plantat ca să vezi de ce culegi. Ce culegi. Și vezi ce noi obiective poți să spui pe termen lung în care să plantezi altceva ca să culegi altceva. Dacă tu crezi că cea mai bună cale este să pleci sau să divorțezi, că aici am zis că asta e divorțată, da? Regina de spade, femeia singură, divorțată. Dacă tu crezi că e singura soluție, eu nu văd aici, în afară de faptul că tu, în povestea ta sau în mintea ta, ai trăit trădări și așa mai departe, dacă ai avut parte de o, nu știu, de violență, de, da, maltratare sau cum se spune, atunci, da, Doamne ferește, pleacă de acolo, trebuia să plece acum 5 ani, probabil, da? Nu e povestea ta, nu despre asta vorbim. Pentru că dacă tu ești cea care ai suferit cu adevărat și aici ești mamă singură care stai cu mama ta, cu mama și copilul tău, da? Deci aici vorba, poate fi. Ai divorțat, ești singură în momentul de față sau nu știu, ești singură, nu mai ai persoana, nu mai ai un partener. Te-ai mutat sau te muți în această perioadă la mama ta, acasă, cu copilul tău, da? O iei de la zero, însă totul se complică. Ar putea să fie povestea unei alte persoane. Totul se complică. O să fii în stări foarte contradictorii în care o să zici ce mi-a trebuit. Mai bine stăteam acolo cu nebunul, nu știu, habar n-am, da? Eu zic ce-mi iese. Era o persoană complicată, căsnicia noastră a fost complicată, bla bla bla. Și tu să te regăsești în luna august așa cumva într-un fel de ciocan și nicovală în care era mai bine cu rău decât fără rău, pentru că pare că la mama acasă e posibil să-ți fie un pic mai rău. De ce? Nu știu, aici deja intrăm în alte amănunte, nu am informații. Probabil că nu vei sta mai mult de 3 luni de zile la mama ta acasă, în cazul în care vorbim despre acest caz în particular. Însă ești provocat să-ți menții calmul, echilibrul, optimismul, că totul o să fie bine. Surpriza este că un bărbat, poate partenerul tău sau, mă rog, fostul partener, îmi vine să spun că te va elibera. Dacă vorbim de un maltratator aici, da? Eu nu știu dacă e corect cuvântul ăsta. Aici, în spaniol, se zice maltratador. Nu știu dacă, mă rog, violent. Habar n-am, nu știu dacă e corect în românește așa. Cumva te va elibera, da? E ca și cum te lasă să pleci. Și aici concluzia pentru tine este să te înarmezi într-un fel sau altul de forță, da? Regina de spade e foarte puternică, ea devine, hai să spunem așa,
Energia este de gheață, devine foarte conștientă și zice ok, acum nu mai pot să stau, să pierd timpul, trebuie să încep să fac ceva. Și aici înarmează-te de curaj, de un obiectiv, caleașca înseamnă obiectiv și pornesc la drum. Da. Poate fi și asta pentru unele femei singure care trăiesc într-adevăr o poveste de genul ăsta. Oi, foarte tare etalarea voastră, dragii mei. Na, o să fiu atentă la comentarii. Îmi pare rău că a trebuit să aduc în context, însă asta e. Am și eu, sunt și om și am și o nevoie să spun anumite lucruri câteodată. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!